Principiul fundamental care a clădit caracterul bun al omului în decursul istoriei sale a fost și a rămas înmagazinarea în propria minte a tuturor învățăturilor la care a fost expus, a științei și totodată a înțelepciunii. Doar astfel, plăpânda ființă, a reușit să-și construiască pas cu pas o mentalitate sănătoasă, etică și morală, care să-i confere stabilitate emoțională și sens într-o lume care rămâne treptat, fără direcție și fără perspectivă. În fond, cuvântul lui Dumnezeu reiterează simplu această mostră de înțelepciune. Citez: strâng cuvântul tău în inima mea ca să nu păcătuiesc împotriva ta. Am încheiat citatul, cules din Psalmul 119. Analizând cu diligență acest text, înțelegem faptul că un credincios autentic își încarcă în fiecare zi mintea cu învățăturile Bibliei și nu doar cu informații religioase, așa cum au tendința să facă mulți dintre ai noștri, dintre creștinii și credincioșii postmoderni, crezând că pot astfel să compenseze directivele clare și precise ale cuvântului lui Dumnezeu prin învățăturile teologice, pline de interpretări subiective și adesea duplicitare ale semenilor noștri. Trăind în vremurile complicate ale apostaziei, în care se vorbește mult despre Biblie, dar fără a se discuta, analiza și învăța în detaliu conținutul practic al acesteia, suntem cu toții supuși riscului de a ne adapta încet, dar sigur, la trendul nepăsării și ignoranței colective atunci când vine vorba despre relația și raportarea cu și la Dumnezeu. Ne condamnăm astfel la trăirea unei vieți iluzorii, care ne va pune într-un final la stâlpul infamiei. În fond, Satan știe că singura noastră armă în fața forțelor sale întunecate este credința și că aceasta din urmă își are rădăcina în înțelepciunea Creatorului nostru. Tăindu-ne astfel accesul la învățăturile Bibliei, cel rău va beneficia de scăderea randamentului și în final de atrofierea totală a credinței creștinului practicant. Pentru că fără credință, acea fundație spirituală instituită de însuși Dumnezeu, întreaga religiozitate a omului va fi ușor de doborât la pământ. Păstrând astăzi în mintea ta aceste sfaturi, motivează-te să te întorci la izvorul spiritual și anume la Biblie, în detrimentul învățăturilor de tot soiul, izvorâte din mintea omului. Absoarbe așadar învățăturile Bibliei și astfel întreaga ta ființă se va revigora, precum o plantă uscată care simte din nou răcoarea apei cristaline. Acolo unde ești, îndrăznește să crezi că poți fi și tu acel copil după inima lui Dumnezeu, că poți fi din nou un om slobod în această lume plină de prizonieri ai păcatului. Fiți binecuvântați!